Bună ziua, oameni buni, și bine v-am găsit pe canalul Mileul TV. Eu sunt Dani și azi facem un videoclip despre sensul giratoriu. O intersecție care creează multe probleme în lume, dar în principiu la noi în țară. Problema ar fi din două motive: că lumea nu înțelege că o intersecție mai întâi de toate. Dar haideți să dăm definiția sensului giratoriu, după care o să vedem și câteva poze și câteva scene în care apar probleme în intersecția cu sens giratoriu. E bine, se numește intersecție cu sens giratoriu intersecția care are în mijloc un rondou, monument sau marcaj rotund de spațiu interzis și indicatorul intersecției cu sens giratoriu montat pe fiecare drum care pătrunde în intersecție. Da? Intersecțiile cu sens giratoriu sunt intersecții dirijate, unde datorită formei specifice se respectă următoarele obligații suplimentare. Se ocolește centrul ei prin dreapta, în sensul arătat de indicatorul intersecție cu sens giratoriu. Vehiculele care vor circula pe prima stradă sau arteră la dreapta se vor angaja cât mai aproape de marginea din dreapta intersecției. Vehiculele care nu circulă astfel vor merge pe lângă insulă sau rondou până în momentul părăsirii intersecției, cu respectarea reglementărilor privitoare la semnalizarea schimbării poziției de mers a vehiculelor. O să ajungem și acolo, o să vă explic foarte clar ce înseamnă asta. Mai departe, oprirea, staționarea și mersul înapoi sunt interzise aici. Întoarcerea este nepermisă numai dacă pentru executare se folosesc înainte și înapoi. Deci pentru executare se folosesc înainte și înapoi, dar este permisă prin ocolirea insulei. În intersecțiile cu sens giratoriu semnalizate ca atare, vehiculele care circulă în interiorul acestora au prioritate față de cele care urmează să pătrundă în intersecție. Conducătorii auto care doresc să intre într-o intersecție cu sens giratoriu se vor angaja pe benzile de circulație în funcție de direcția de deplasare, după cum urmează. Oameni buni, vă citesc ce spune cadrul legal, legea, da? Deci, asta scrie în carte, asta este legea, da? Și spune așa, deci legea ne spune clar și ce avem de făcut în sens. Deci, inclusiv marcajele care sunt puse, săgețile acelea trasate pe asfalt, vă explică foarte clar, în multe cazuri lipsesc, dar vă explică foarte clar în direcția de mers, da? Pe care voi trebuie să o urmați, da? Cei care vor să circule pe prima arteră la dreapta se vor angaja pe banda de lângă bordură sau acostament. Da? Cei care vor să meargă înainte pot merge de pe oricare dintre benzi. Ce înseamnă oricare dintre benzi? Că pot merge înainte și de pe prima bandă, și de pe a doua bandă, și de pe a treia bandă, și de pe a noua bandă, dacă are 9 benzi sensul ăla. Da? Deci de pe oricare bandă eu pot merge înainte. Da? Așa, cei care vor la stânga sau să întoarcă se vor angaja pe banda de lângă axul drumului. Deci, ce înseamnă banda de lângă axul drumului? Înseamnă ultima bandă. Ultima bandă poate fi a doua bandă, poate fi a treia bandă, poate fi a șaptea bandă, poate fi a noua bandă. Vreau să întorc, mă voi angaja la axul drumului, la banda de lângă axul drumului și voi întoarce, da, pe acolo, nu pe prima bandă. Aici apare problema. Și acum, haideți să stăm de vorbă despre sensul giratoriu și problemele care apar în el. Așa, v-am desenat eu aici frumos, v-am făcut un sens cu două benzi, că este cel mai comun la noi în țară. Da? Cu săgeți, cu tot ce trebuie. Am făcut niște mașinuțe, una albastră și una neagră, simple, cu semnalizare. Asta este semnalizare la stânga, asta este semnalizare la dreapta, da? În față și în spate, da? Sunt numerotate și asta arată și fața și direcția în care merge mașina și poziția, da? Și haideți să vedem. Deci, ajungem și aici. Avem prima situație în care
vin, mă încadrez pe prima bandă cât mai aproape de acostament, da? Sau de bordură sau trotuar, da? Și cu semnalizare deja, da, vin, semnalizez, anunț pe toată lumea, și pe cei din spate, și pe cei din sens, și pe cei din contrasens, de exemplu, eu știu dacă sensul e mai mic și se poate vedea, îi avertizez, îi anunț dinainte că eu urmează să ies și să fac dreapta pe aici, acordăm prioritate dacă e cazul, și intru frumos pe prima la dreapta și îmi continui traseul. Era bun dacă aici aveam ca aici trecere, da, decalată, unde pietonul nu trece în viteză, nu aleargă după ce a trecut o bandă pe cealaltă, ci trece o bandă, trebuie să se asigure, trebuie să meargă pe aici, să se asigure din nou la trecerea pe cealaltă parte, da? Era bun dacă așa era peste tot, dar nu este, pentru că veți vedea, vor fi situații când vei face aici și vei ieși cu viteză din sens, pentru că asta este ideea, să ieși din sens cât mai repede, și atunci vei veni cu viteză aici și în sensul acesta, în direcția aceasta și în forma aceasta, în momentul în care ieși, vei avea o mai mare control și o vizibilitate mai bună a ceea ce se întâmplă cu pietonii față de aici. Da? Trecem mai departe. Situația a doua în sens, când vom merge pe direcția înainte, de obicei se numește a doua, da? Ieșire din sens sau înainte, dar o să ajungem și acolo să vedeți că nu întotdeauna a doua înseamnă înainte. Și avem, ca să se înțeleagă, noi avem doar două benzi în acest sens, dar ca să se înțeleagă și să se vadă clar, am pus două mașini care vor face pe direcția înainte. Pe direcția înainte, ce vă rog eu, că mulți spun că trebuie să semnalizez, nu semnalizați intrarea, deci nu se va semnaliza intrarea în sens pe direcția înainte, da? De ce nu facem asta? Pentru că, de exemplu, dacă eu semnalizez direcția înainte, n-am cum să semnalizez dreapta pentru că ar însemna că ies la prima, da? Deci ar trebui să semnalizez stânga, da? Adică să arate așa, da? De aici, da? În momentul în care eu semnalizez așa și suntem doi pe benzi diferite așa, unul lângă altul, e posibil ca cel de pe banda 2 de aici să creadă că eu de aici vreau să intru peste el. Și va călca frâna de frică să nu se tamponeze cu mine, ca în situația de față aici, când vom fi foarte aproape unul de altul. Sau când vom ajunge în punctul ăsta, el va crede că eu vreau să vin spre el și se va speria că nu înțelege. Da? Deci, nu voi semnaliza stânga în intrarea în sens, pe direcția înainte, da? Voi semnaliza de la a doua ieșire, da? Pentru a doua ieșire, da? După ce am trecut de prima ieșire, da? De toate benzile pentru prima ieșire, da? Voi semnaliza dreapta, îi voi anunța pe cei de aici că eu vreau să ies, da? Pentru că dacă n-aș semnaliza nimic, da? Ăștia de aici, în loc să mă vadă pe mine că semnalizez că ies și să intre și în intersecție frumos și să fie traficul cât mai fluid, se vor opri pentru că nu vor ști ce vreau eu să fac. Cel mai rău este atunci când nu semnalizăm și nu arătăm ce vrem să facem în trafic. Este foarte important fiecare manevră, da? Să semnalizăm și să știe lumea ce facem. Vor ști și ăștia de aici ce facem. De exemplu, dacă ar fi numai un singur rând, va fi cel de aici, ăsta nu va intra în coa pentru că va ști că eu merg încolo și mă va lăsa să ies, nu va intra peste mine pe bandă, da? Deci, intră două mașini, merg, apoi semnalizează că vor să iasă pe direcția înainte de la ultima ieșire, da? Din momentul în care au trecut de ultima ieșire, da? Pentru ieșirea la dreapta, să zicem, da? Atunci semnalizează, cei de aici vor ști că ei vor să iasă, da? Asta este următoarea ieșire, da? Cei de aici au văzut ce vor ăștia doi să facă și pot și ei să intre în sens și vor merge concomitent, da? Bun. Asta ar fi pe direcția înainte, da? După ce am trecut de intersecție, opresc semnalizarea și merg înainte și îmi văd de drum. Hai să vedem următoarea. Următoarea este pentru la stânga, da? Deci pentru la stânga și pentru întoarcere vom semnaliza încă dinainte de a intra în sens, așa vom anunța
și pe cei care sunt pe banda 1 de aici, care vor să facă la dreapta sau care vor să meargă înainte, vor ști ce vrem noi să facem de aici, da? Una la mână, doi la mână, cei de aici și cei de aici, da? Vedeți că am pus cu roșu, cei care vin, da? Unde nu avem voie să intrăm, da? Deci, cei de aici și cei de aici vor vedea ce vrem noi să facem, vor ști ce vrem să facem, da? Semnalizarea spune, da? Ce vrem să facem. Se intră cu semnalizare în sens, da? Frumos. Se intră pe a doua bandă, da? Deci pe banda de la axul drumului, da? Ăsta este axul drumului, da? Se intră cu semnalizare, se trece frumos prin prima bandă, acordăm prioritate tuturor mașinilor. Atenție, tuturor mașinilor, deci legea spune așa, tuturor mașinilor care sunt în sens, da? În sensul giratorului. Deci nu doar celor care sunt pe prima bandă acordăm și celor de pe banda 2. Tocmai ca să nu ajungem în situații în care noi vom fi aici și unii vor fi aici și vor vrea să iasă, de exemplu. O să vă explic imediat și acolo. Deci, tuturor celor care, de exemplu, dacă sunt mașini în zona asta și eu vin și am timp, văd că nu îi incomodez cu nimic, voi intra. Dacă sunt undeva pe aici și nu semnalizează din diverse motive, n-au semnalizat că vor să iasă aici sau că vor să vină încoa, nu intru în sens, aștept aici, pentru că există oameni care nu semnalizează în sens toate manevrele și te vei trezi că ai intrat în sens și că a făcut spre tine și a intrat în tine și te-a lovit. Și atenție mare, tu ești vinovat, nu el, pentru că n-ai acordat prioritate mașinilor din sens. Indiferent că el n-a semnalizat și ar fi jumate vina lui sau că oarecum, na. Deci, ajunge să vă spargeți capetele pentru că el n-a semnalizat și tu ai intrat crezând că, nesemnalizând că o să meargă înainte. De-aia e foarte important și v-am spus și mai devreme, semnalizarea este totul și prin semnalizare spuneți celorlalți ce faceți. Voi intra cât mai aproape de axul drumului, voi intra lângă sens, pe marginea sensului, pe banda 2, da? Semnalizez, apoi, când voi vrea să ies, da? De la ultima ieșire, ca și aici, da? Aici, voi semnaliza, voi începe semnalizarea, voi schimba semnalizarea din stânga, o voi face către dreapta, voi schimba banda 2 pe banda 1, atenție, de pe banda 2 pe banda 1 cu semnalizare, da? Cu verificare oglinzi, da? Ca să nu cumva să fie mașină aici și eu să-i tai calea, da? Ce este foarte important este că în mod normal, dacă mașinile și-ar vedea și-ar respecta legea, mașinile de aici, vedeți că aveți indicatoare, marcaje rutiere care vă spun clar, da? O să aveți și indicatoare, probabil, care vă spun clar, banda 1, dreapta și înainte, banda 2, înainte și la stânga. În mod normal, n-ar trebui să existe mașină care să fie aici și să facă spre voi. Dar există. De ce? Să zicem că n-ar fi ăsta de aici, da? Că n-a fost mașina de aici care a intrat cu voi sau că a intrat de aici și a venit aici, da? Ar fi unul de aici. Aici apare problema. Mare atenție. Când eu sunt aici și am semnalizat că vin de aici și semnalizez stânga, da? Urmează să întorc sau cel de aici nu va ști că eu întorc sau că fac la stânga aici, da? El nu va ști de aici încotro mă duc, să zicem, dar va intra frumos de aici și mă voi trezi cu el aici, da? Și va spune că el fiind aici, eu intrând, schimbând banda, că eu am intrat peste banda lui, să zicem că el a intrat în mine, m-a tamponat sau așa, că eu sunt vinovat, da? Având în vedere că eu eram în trafic, în sens, în mișcare și el trebuia să acorde prioritate tuturor mașinilor care sunt în sens în momentul intrării, da? Deci eu dacă eram aici, el mie trebuia să-mi acorde prioritate aici, da? Pentru că eu urma ori să ies în coa, ori să fac în coa, da? Deci el mie trebuia să-mi acorde. Deci în oricare variantă, fie de aici, fie de aici, tot ei sunt vinovați. Pentru că n-au acordat prioritate, da? Dar să zicem că din diverse motive tu ai intrat cu asigurare, ai ajuns în punctul ăsta și ăsta a venit cu viteză. El nu te-a văzut. Aici, să zicem că era mașină mare, era un tir, era ceva pus aici și el nu te-a văzut pe tine venind de aici, el a văzut sensul gol. Și a venit mai cu viteză, deși nu avem voie să intrăm cu viteză în sens, trebuie să intrăm cu un 30 la oră, da? La limita evitării oricărui pericol, da?
și în momentul în care a intrat, a venit mai cu viteză și m-am trezit cu el aici, da? Și eu vreau să intru aici. El este deja pe bandă, să zicem, da? Eu eram în schimbare, să zicem. E bine, în punctul ăla, cel mai bun este să vă asigurați, semnalizați, vă asigurați, îl lăsați să treacă dacă este cazul și apoi treceți frumos pe bandă, da? Semnalizând de aici, opriți pe ăștia de aici, pentru că ei văd că voi vreți să ieșiți și ați intrat deja, ați mușcat deja din bandă, deci ei trebuie să oprească, n-au voie să intre peste voi pe bandă, da? Intrați pe bandă, după ce v-ați asigurat, da? Semnalizare, da? Treceți frumos, ieșiți din sens, ați intrat pe banda 1, de obicei. Există și variante, o să vă arăt, există și variante când banda 1 poate să fie ocupată, poate să fie din diverse motive și atunci veți intra pe banda 2, da? Am intrat pe bandă și am făcut la stânga. Trecem mai departe. Cum se face o întoarcere corectă în sensul giratoriu, da? Cum spuneam, la fel ca manevra de a face la stânga, este manevra de întoarcere, da? Se intră în sens ultima bandă, da? Sau prima bandă de la axul drumului, sau mai bine zis ultima bandă, da? Banda cea mai apropiată sau banda de lângă axul drumului, se apropie cu semnalizare, da? Deci spun din timp lumii oamenilor ce vreau să fac. Semnalizare, mă apropii de sens, dau la toată lumea atenție. De aia vă spuneam și aici în situația asta. Voi acorda prioritatea aici la toată lumea. Deci nu acord doar la ăștia și după aia mă bag pe banda asta, așa fără să acord și celor de aici, sau dacă eu sunt sens ăștia trebuie să oprească. Nu există așa ceva. Deci dacă eu văd că e trafic mare aici, da? Eu mă opresc aici și aștept să văd ce semnalizează. În secunda în care sunt doi aici, să zicem, unul pe banda asta, unul pe banda asta, semnalizează amândoi că ies, da? Că ies încoace, atunci mă bag, da? Știu că ei mi-au acordat mie fereastra, da? Intervalul de timp să pot intra, da? Și să fac manevra asta. Am intrat, am trecut frumos pe lângă rondou, am făcut rondou și apoi aceeași poveste ca și aici, după ce am trecut de a treia ieșire, da? 1, 2, 3, a treia ieșire, da? Pot fi mai multe, dar după ce am ajuns în dreptul ăsta, da? M-am asigurat că n-am pe nimeni în spate, că n-am pe altul pe banda 1 să-l deranjez, să-l incomodez sau să trească să-i acord prioritate. Am semnalizat de aici, i-am oprit pe ăștia de aici pentru că au văzut că eu mă voi muta pe banda asta și n-au unde să intre. Am trecut frumos, am intrat frumos pe banda de pe 2 pe 1 cu semnalizare, de pe 1 ies frumos, opresc semnalizarea și îmi văd de treabă mai departe în drumul meu. Asta este întoarcerea. Bun. Acum avem o situație mai atipică, încadrare greșită se numește. Acum vreau să stăm de vorbă foarte clar ce se întâmplă în sensul giratoriu în momentul în care greșesc. Am greșit din diverse motive. Încadrarea. Să zicem că sunt nou în acel oraș, în acea zonă. N-am mai trecut niciodată pe acolo. Între timp eram, nu știu, am primit un telefon, eram pe speaker, da? Pe speaker, atenție, da? Deci fără mâini libere, fără alte povești, fără cască, fără... Deci îmi permite legea, da? Pe speaker, da? Fără telefon în mână. Să vorbesc, să zicem că sunt curier, sunt taxi, sunt nu știu ce și zice, nu, în sens acolo trebuie să întorci și să te duci nu știu cum. Și tu erai deja pe prima bandă, nu mai ai unde să mai faci manevra de întoarcere. Nu ai voie de pe prima bandă, legea zice clar, da? Legea zice în două feluri. Odată în scris îți spune că vei face la dreapta sau înainte de pe prima bandă. Nu ai voie, nu există, eu n-am văzut săgeată să-ți arate ție că poți să faci și la dreapta, pe prima bandă. Există pe a doua, există pe a treia, există săgeți care îți arată în toate direcțiile, dar nu există pe prima bandă. Deci nu are cum să existe, să poți să întorci în sens de pe prima bandă, da? Așa, și am ajuns în punctul ăsta și zic, bă, dar nu pot să întorc aici. Nu pot să întorc pentru că eu știu că legea nu-mi dă voie, din două motive. Odată legea și odată indicatorul, da? Deci ai două lucruri care spun clar că nu ai voie să întorci de pe prima bandă. Și atunci ce fac? Am două variante. Varianta 1 este cea care v-am arătat eu aici, am desenat, și anume, voi face prima la dreapta frumos, da? Semnalizare, încadrare, prima la dreapta, întorc,
în intersecția următoare, întorc prima la dreapta, mă întorc înapoi într-o intersecție anterioară prin care am venit, mă încadrez corect în sensul respectiv, da, nu știu, sunt situații în care poate aici nu pot să intru, sunt situații în care nu permite decât să merg înainte, poate aici nu e varianta asta, sau poate trebuie să merg înainte și să mă întorc pe partea asta altă, sau poate pot să întorc pe aici, nu știu, sunt diverse motive. Eu v-am explicat aici o variantă simplă, cum mi-a fost explicată și mie de instructorul meu, Dumnezeu să îi dea sănătate. În momentul în care ai greșit încadrarea, cel mai bine nu este să faci manevra asta pentru că e foarte riscantă și în secunda în care tu întorci de pe banda 1 te vei putea ciocni cu cel de aici pentru că legea spune clar, cum și ție spune așa și lui spune că nu are de unde să vină cineva aici, dar mă rog. Deci am întors, am făcut încadrarea frumos, m-am asigurat, am acordat prioritate tuturor, repet, tuturor vehiculelor, autovehiculelor care se află în sensul giratoriu, mă încadrez când am o portiță, o fereastră, am intrat în sens corespunzător, am acordat prioritate dacă a fost nevoie cuiva, am semnalizat, da, la ultima ieșire am semnalizat ca să știe cei de aici că eu vreau să ies, da, și cei din spate, de exemplu, da, sau de pe banda asta care sunt în spatele meu, am ieșit frumos și mi-am văzut de drum, am întors în sensul ăsta în modul corect și în cel mai safe mod, da, deci cel mai safe, cel mai bine și mai corect, fără să creez probleme și fără să am probleme în trafic. Deci este important să respectați indicatoarele, două puncte. Deci ai făcut aici, să zicem, nu știu, aici, în secunda asta când ai făcut aici așa, n-ai respectat indicatorul de aici, de jos și marcajele, banda, ai deja două puncte luate pe carnet, vă spun din start. Da? Trecem mai departe. Aceasta este o situație atipică, da? Un sens cu o situație atipică, da? Unde prima la dreapta nu este ca de obicei aici, este aici, să zicem, da? Deci, voi veni, mă voi încadra cu semnalizare, voi intra și prima la dreapta este asta, da? Asta e a doua, adică înainte, a treia și a patra, da? Din diverse motive și din vari situații există sensuri atipice. Să înțelegem, 90% din sensurile din România sunt atipice, adică foarte puține sunt într-un singur fel, și anume cu două benzi pe sens, cu două drumuri care se intersectează, da? Sau patru ieșiri, sau există N feluri și diferite dimensiuni și mărimi, da? Și atunci prima la dreapta va fi asta, da? Hai să vedem următoarea. Acum am o situație atipică aici, unde chiar există sensul ăsta, este undeva în Timișoara, undeva spre Șag, ieșire din Timișoara spre Șag, și există sensul ăsta, fix așa arată, și anume prima la dreapta este aceasta și aceasta, da, a doua ar trebui să fie înainte, da? A doua ieșire înainte. Ei bine, a doua ieșire nu înainte, da? Vedeți? E tot undeva la dreapta, sau mă rog. A treia ieșire este înainte, a patra la stânga și a cincea este întoarcere, vedeți? Pot fi mult mai multe, pot fi și încoace ieșiri, pot fi și încoace ieșiri, pot fi tot felul de ieșiri, da? Să zicem că aveți GPS-ul activat și GPS-ul va spune a doua ieșire înainte, să zic, sau spune luați a treia ieșire, da? Deci să nu vă dea cu virgulă. Da, este foarte important din când în când în GPS să aruncați ochii, să vedeți ce vă arată acolo, că ei vă arată câte ieșiri sunt, da? Deci, prima la dreapta va fi asta, da? Deci nu asta, să zicem, da? Sau înainte, da? A doua înainte, da? Nu e asta, e asta, da? Sunt tot felul de situații atipice. Bun, și ajungem la controversata situație în care avem mai multe benzi. Dar, mi-am adus aminte ceva, am sărit noi peste problemele de aici din sens. Și anume, vom începe cu prima problemă de care eu n-am auzit și de-aia vreau să vă explic o situație. Mașina numărul 2 s-a încadrat pentru direcția înainte, de pe banda 1. Mașina numărul 2 s-a încadrat greșit pe banda 2 pentru la dreapta.
explicați-mi și mie, voi ați auzit vreodată sau voi faceți vreodată la dreapta, într-o intersecție sau într-o intersecție cu sens giratoriu, faceți vreodată la dreapta, de pe a doua, a treia sau a patra bandă, faceți la dreapta în fața celorlalți care sunt aici, participanți la trafic, care sunt aici pe direcția înainte? Nu faceți, nu e normal, nu există, nu se poate așa ceva, nu? E bine, atunci o să vă rog să-mi spuneți și mie de ce aici, pe direcția înainte, unul e pe direcția înainte, da? Și doi a fost pe banda 1, e vechea problemă, e problema care ne creează nouă, ne scoate pere albi în cap la toată lumea. Doiul a făcut de pe banda 1, a întors, da? Dacă de pe 2 n-ai voie să faci pe banda 1 să întorci, da, aici, da? Prima la dreapta. De pe 1, de ce ai voie să faci întoarcere? Da? De ce ai voie? De ce vi se pare voie că e corect, că e normal? Dacă aici e o intersecție, excludem tot. Și aici e o intersecție simplă, fără rondou. Cum vi se pare vouă normal să plecați de aici, să tăiați calea la toată lumea să ajungeți aici? Cum într-o intersecție normală faceți la stânga de aici, de la axul drumului? E bine, aceeași problemă este și aici, da? Deci nu vei vedea oameni care vor face de aici, aici. La fel nici de aici, aici nu e normal. Ajungem în situația de față, cu tamponarea asta care este vechea problemă. Eu în sens pot să mă învârt cât vreau, atâta timp cât nu schimb banda și asta. Au fost situații în care s-au dat în judecată și judecătorii care nu știu câtă pricepere au ei legat de a interpreta legea asta, da? Spun că nu dacă ai ținut banda. Păi ai ținut banda, dar ai schimbat direcția. Da? Deci tu ai ținut banda. 2, mașina 2, ai ținut banda. Dar ai schimbat direcția. Într-o intersecție, când ești aici și ajungi aici și vrei să faci aici, nu trebuie să acorzi prioritate, de exemplu la ăștia de pe contrasens care vin în față. Nu schimbi direcția. Când schimbi direcția, nu semnalizezi. Da? Așa, și mai avem situația de aici, unde unul a venit de aici, a întors, să zicem, da? A venit frumos, a întors și s-a trezit cu doi care, iar am avut o ceartă cu un instructor pe tema asta, pentru că unul, să zicem că ar fi făcut greșeala, ca în loc să iasă de aici, să schimbe banda aici, cum v-am arătat, să-i spună lui 2 să se oprească, el a venit aici. 2 a crezut că, chiar și cu semnalizarea pusă, 2 a crezut că unul încă se mai învârte în sens, deși eu nu văd. În secunda în care tu vezi că semnalizezi că ies, tu ar trebui să te oprești, pentru că tu doar ce intri în sens și trebuie să acorzi prioritate. De-aia vă zic, asta e o poveste, o falsă idee că, vezi, Doamne, eu trebuie să-ți acord ție prioritate în secunda în care ieșeam de aici și tu doar ce intrai. Atenție! Dacă vă uitați bine la sens, vedeți cum arată sensul, vedeți benzile. Unde erai tu? În care bandă erai tu? Pe care bandă erai tu? 2. Să nu-mi dai mie voie să ies aici. Pe care bandă erai? Da? Una la mână și 2 la mână. Dacă tu erai aici și eu eram deja aici, sau aici cu semnalizarea pusă, da? Eu fiind în mișcare, tu în mișcare, sau tu care trebuie să te aproape să oprești aici, să te asigură, da? Pentru că trebuie să te apropii de o intersecție, trebuie să vezi ce se întâmplă în intersecția aia. Nu vii cu viteză, pur și simplu. Ce se întâmplă? Tu dacă mă vezi pe mine că ies, tu vii și intri în mine, nu e normal să te oprești, să te asiguri. Asta e logica, toți facem așa. În secunda în care ajungem în sens aici, ne oprim, ne uităm bine ce fac mașinile din sens, unde semnalizează, le lăsăm să iasă. Avem o oglindă aici, unde o fereastră aici, o perioadă aici de timp în care vedem că mașinile de aici semnalizează ieșirea încolo, nu vin spre noi și atunci intrăm. Dacă vin spre noi, noi nu intrăm pe banda asta. Mașina asta de aici, care era aici și venea spre noi, ne spune nouă că noi trebuie să ne oprim aici, da? Chiar dacă am mușcat din sens, noi trebuie să ne oprim aici, să vedem ce face mașina de aici, pentru că îi acordăm prioritate, pentru că e deja în sens, da? Și am încheiat subiectul. Trecem mai departe. Hai să ajungem la problema cu mai multe benzi, că iar e o poveste și aici. Asta e un sens cu mai multe benzi, da? Deci va avea așa.
va avea 1, 2, 3, 4, da? 4 benzi. Sau numărate de la margine spre interior, pentru că așa e normal, asta e prima bandă. 1, 2, 3 și 4 benzi, da? Și avem într-o intersecție cu 4 benzi, vrem să întoarcem, da? Deci ne apropiem de intersecție cu semnalizarea pusă pe stânga, pe banda de lângă axul drumului, ne apropiem de intersecție, acordăm prioritate tuturor mașinilor care circulă în sensul giratoriu în momentul respectiv, urmărind atent ce semnalizează și ce direcție vor să facă. Intrăm, ne asigurăm, schimbăm benzile, intrăm pe benzi, da? Și schimbăm, mare atenție că am pus aici succesiv, da? Deci inclusiv în lege spune, da? Hai să vă explic ce spune succesiv. Succesiv înseamnă că vom schimba benzile atât la intrare cât și la ieșire, da? Fără întrerupere sau la intervale scurte și regulate, da? Care are loc, se petrece progresiv, treptat, da? Succesiv, progresiv, treptat. Ce înseamnă asta, dragilor? Treptat înseamnă că voi intra încet și cu atenție pe fiecare bandă, deci nu ca un topor, nu ca o săgeată, voi trece prin ele pur și simplu, că mulți fac asta, da? Deci voi trece succesiv, da? De pe o bandă pe alta, cu acordare de prioritate. Dacă, de exemplu, am intrat de aici și m-am trezit cu o mașină pe aici care vine, a întors, a venit de aici, nu știu, și întoarce, sau vine mai cu viteză, da? Să zicem, da? Nu mă bag în fața lui instant că eu trebuie să oprească, că eu eram în mers, că eu aveam viteză. Nu există. Deci eu am intrat, dacă el e deja aici, eu, da, mă asigur, chiar încetinez, că las pe el să treacă, da, îmi caut fereastra imediat în spatele lui să mă asigur că nu e altă mașină, da, voi intra succesiv pe benzi. Ideea este că eu trebuie să ajung la mijlocul sensului, da, deci trebuie să ajung pe banda, pe ultima bandă de aici, da, pentru că eu vreau să întorc, da. Voi merge succesiv, voi schimba benzile până ajung aici. În momentul în care am ajuns aici, eu știu că în momentul ăla pot să fac în continuare sensul și mă asigur, da, că îl voi face în mod corect, da, că nu deranjez pe nimeni și că voi acorda prioritate, da, în momentul în care am trecut de axul drumului, schimbând direcția de mers, schimbând semnalizarea, voi acorda prioritate începând de pe banda 1, da, la mașinile care sunt pe banda 2, banda 3 și banda 4, da, cu atenție, da, deci în secunda în care eu mut aici, da, mă voi asigura că în dreptul meu și imediat în spatele meu nu este mașină, da, dacă este mai în spate, mai pe aici, da, voi acorda prioritate, voi schimba pentru cei de aici și voi arăta semnalizarea pentru cei de aici să nu intre peste mine, frumos, și voi schimba succesiv, da, și cu atenție și verificare oglinda din dreapta, da, până când voi ieși din sens și voi continua drumul. Hai să vedem mai departe. Aici avem o situație în care eu sunt pe banda 4 la axul drumului, da? Am intrat să întorc și îmi dau seama că în momentul în care am schimbat semnalizarea, am în spatele meu, da, văd în oglindă, o mașină cumva, nu e chiar în dreptul meu, dar o pot vedea. Mare atenție la unghiul mort când mașina e mai în față și nu o vedeți, să zicem, diverse motive. Aici ar fi cam unghiul mort, pentru că oglinda îmi zice ce e aici. Depinde și sensul cât e de mare și mă trezesc că nu-l văd pe ăsta. Mă asigur, mă uit atent, da? Și dacă, de exemplu, el are viteză mai mare ca mine, din diverse motive, da? Și se apropie foarte repede de mine, e bine, eu mă voi opri în punctul ăsta, voi călca frâna și mă voi asigura, da? Mă voi opri până în punctul în care mă voi opri și pe loc, dacă e nevoie. Și îl voi lăsa să treacă, apoi voi trece pe banda lui, pentru că aici eu trebuie să-i acord prioritate de dreapta, dar eu trebuie să-i acord lui prioritate când eu trec, nu neapărat de dreapta, dar eu trec pe banda lui, da, și la schimbarea benzilor, legea spune că noi trebuie să semnalizăm manevra, să ne asigurăm că o facem în deplinătate siguranță, da, deci în siguranța și pentru noi și pentru ceilalți, cu acordare de prioritate, da, deci aceste benzi în sens sunt ca niște benzi drepte. Deci noi când schimbăm banda aici trebuie să ne și asigurăm. Având în vedere că avem mașină care este foarte aproape de noi și este în sens, da? Deci trebuie să ne acordăm prioritate unul la altul, dar numai în momentul în care mașina de pe banda pe care vreau să intru este foarte aproape de mine. Dacă este mai în spate, voi intra, da? El mă va vedea, va încetini și el la rândul lui,
pentru că el la rândul lui trebuie să înțeleagă și trebuie să-mi acorde mie prioritate să intru dacă sunt deja în manevra de intrare, da? Deci nu va călca accelerația și nu mă va lăsa să intru, pentru că inclusiv la momentul în care suntem într-o depășire, da? Și urmează să intrăm pe banda cuiva, de exemplu, ce spune legea despre cel care ne vede pe noi și este în spate și vrem, sau în spatele nostru și vrem să intrăm pe banda lui? Că nu va mări, este obligat să nu mărească viteza, da? Și chiar dacă, de exemplu, pe banda mea este un obstacol, este chiar nevoit, sau vine o mașină de pe contrasens, este nevoit să frâneze, să creeze spațiu ca eu să pot reveni pe bandă, da? Deci să îmi creeze spațiu. Și atunci, dacă mașina este foarte aproape de mine, da? Dacă nu decelerează, dacă nu frânează, dacă nu creează nicio circumstanță care mie să-mi spună că mă lasă să intru, voi lăsa să treacă, da? Dar varianta asta este valabilă numai pentru la stânga și pentru întoarcere. Atenție, nu este valabil aici, unde eu eram în sens aici și mașina îmi vinea de aici, care eu urma să ies și el să intre, da? Care el trebuie să acorde prioritate mie, da? Deci să nu... Aici lumea face confuzia generală, aici este. Nu este același lucru întoarcerea și ieșirea la stânga cu direcția înainte, da? Deci direcția înainte aici se referă, iar când sunt în sens deja aici avem altă situație în care trebuie să ne acordăm prioritate când schimbăm benzile, da? Nu neapărat de dreapta, că nu e vorba neapărat de dreapta, da? Deci ca să nu spuneți după aceea că am zis că e prioritate de dreapta neapărat, nu e vorba de prioritate de dreapta, e vorba de prioritate la schimbarea benzii, da? Așa, trecem mai departe, avem aici situația în care el, să zicem, era în punctul ăsta, deja e în drept cu mine, deci n-am nicio variantă, da? N-am cum, în momentul în care vreau să ies, el unde se duce? El vrea să continue pe bandă, da? Să zicem, da? Deci, varianta asta nu este aceeași cu varianta de aici, da? Pentru că în varianta asta, să zicem, el fie a intrat de aici, fie și el a făcut sensul și poate n-a putut să iasă, o să vă arăt imediat de ce, sau fie a intrat de aici, să zicem, mai cu viteză, sau eu știu, oricum nu putem avea aceeași viteză eu care sunt aici cu cel care e mai la exterior, pentru că eu automat trebuie să reduc și să mă asigur mult mai în scurt și atunci trebuie să merg mai încet față de cei care merg mai la exterior, unde au vizibilitate mai mare și pot să vadă mai multe manevre. Da? Atunci eu voi călca frâna, îl voi lăsa pe el să treacă, apoi voi schimba succesiv, da? Treptat și cu asigurare, da? Așa. După care, dacă de exemplu m-am uitat, l-am văzut aici, am mai văzut că mai apare o mașină în spate, voi rămâne pe loc, da? Există varianta asta, în cazul în care să zicem că aici nu mai sunt mașini, da? În spate, nu mai apar alte mașini, merg în continuu schimbarea de bandă. Dacă aici sunt mașini multe, atunci eu voi întoarce, voi rămâne cu semnalizare, deci voi muta semnalizarea, da? Vedeți că am mutat-o de mai devreme, am mutat-o dreapta, nu mai vreau să ies aici, nu mai vreau să schimb banda și rămân pe banda mea și fac din nou manevra, căutând, să zicem, o fereastră, da? În care eu să mă încadrez și să fac schimbarea de bandă, să ajung înapoi în punctul ăsta în care eu voi face schimbarea de bandă. Să vedem. Da? Aici aveți ce am spus mai devreme, am revenit, deci eu am întors, l-am lăsat pe 2 să-și vadă de treabă, să-și vadă de sensul lui, de direcția lui în care mergea. Am intrat în sens înapoi în banda 1, am rămas de fapt pe banda 1 înapoi, am făcut sensul încă o dată. Aici a intrat altă mașină, să zicem, da? Între timp, eu am venit, am avut o fereastră aici, da? Între care 2 a trecut încolo și altă mașină a intrat încoace, am avut fereastra asta de timp și de spațiu în care eu să intru, să mă asigur, să fac manevra de schimbare a bezii, da? De pe 4 pe 3, poftim, de pe 3 pe 2, de pe 2 pe 1 și apoi ieșire, da? În siguranță și fără să perturb traficul, da? Știu că pare ciudat când spui n-am putut să ies și am mai făcut odată sensul. Foarte rar mi s-a întâmplat, cred că de 2 ori de când am din 2009 carnetul,
Dar atenție, în sensurile astea mari există spațiu. De obicei există spațiu, pentru că mașinile păstrează distanța între ele foarte, foarte mare, tocmai ca să existe posibilitatea asta de a face manevra în siguranță. Ideea este că sunt sensuri de genul ăsta cu 2 sau cu 3 benzi mărișoare, dar nu de ajuns de mari să poți face manevra în siguranță. De-aia fiecare sens este atipic, nu există o clasă, nu există un stas și un standard exact. Trebuie să aibă fix de la rază, de la centru sensului și până la exterior pe 2 benzi, trebuie să aibă 90 de metri sau 20 de metri sau 50 de metri. Probabil că există. Problema e că la noi în țară nu se respectă și fiecare sens transformat dintr-o fostă intersecție cu semafoare sau eu știu ce altă poveste, nu a venit cineva, a pus ca un compas și a zis, aici mai trebuie să lățim banda asta neapărat cu 3 metri, 5 metri, 7 metri. Da? Poate în unele situații se întâmplă, dar vă spun eu că sunt destule situații în care nu s-a întâmplat lucrul ăsta, s-a creat pur și simplu un sens acolo, că era o problemă cu acea intersecție pe semafoare, se crea prea multă ambuteiaj, prea multă aglomerație și a zis facem un sens. Există și posibilitatea asta. Avem varianta, iară, când eu ieșeam, eram în poziția asta, eram în schimbarea benzii și m-am trezit cu mașina 2, care a venit de pe banda 1, fie de pe direcția înainte a mers sau fie nu știu de unde a venit, dar m-am trezit cu el pe banda 1 și eu vreau să intru și eu pe banda 1, vedeți aici, da? Nu voi intra pe banda 1 peste el, concomitent sau în același timp cu el, fie frânez, da? Îl las să intre, l-am văzut ce face, fie că vrea să întoarcă, fie că ieșea aici la prima, fie frânez și las să intre și intru în spatele lui, intru după el, fie dacă aveam viteză, fie dacă să zicem că pe banda 2 de aici era liber, să zicem, da? Nu era nimic, da? Da? Îl voi lăsa să își continue mișcarea ce avea el de făcut și cu semnalizarea pusă mă mut și ies pe banda 2, da? Banda 1, banda 2, da? Și ieșim concomitent, să zicem, asta ar fi o ieșire în Constanța la Agigea, ar fi o ieșire acolo pe autostradă, este ieșirea și fix asta se întâmplă, vrei să ieși pe autostradă și trebuie să te asiguri că cei de aici, de pe banda 1 care vin dinspre Constanța, vor și să intre pe autostradă, să zicem, sau știu ce vor să facă și te trezești că vei avea multe mașini aici sau că și acolo este sunt destul de multe benzi, trebuie să acorzi prioritate sau din diverse motive, nu știu, era o mașină mai lungă, nu știu ce se întâmpla. Și atunci poți să ieși și pe banda 2 fără probleme și fără ca să existe o problemă aici, să se creeze ambuteiaj aici, da, să zicem că în spatele tău aveai și tu mașini, da, și atunci cu aceeași viteză, da, și din mers vei trece direct aici. Așa. Și cam asta este despre sensul giratoriu, dragilor. Aici se termină lecția de astăzi, ca să zic așa. V-am explicat ce se întâmplă în sens și cum trebuie să faceți toate manevrele ca să faceți o întoarcere, o intrare și o ieșire din sensul giratoriu cât mai corectă. Vorbesc din punctul de vedere al unui om normal, nu polițist, nu instructor, nu avocat, nu nimic, sunt un simplu șofer ca oricare altul, cu interpretarea legii, ce zice legea, ce am înțeles eu și ce trebuie făcut. Da? Deci nu am părerea mea personală despre cum trebuie făcut, așa văd eu legea și consider că trebuie făcut de toată lumea. Acum fiecare cu părerea lui, nu o să mă contrazic cu voi să zic că așa trebuie neapărat făcut. Există posibil că există și unele lucruri care pot fi făcute mai în siguranță de atât, mai bine de atât, dar eu cred că dacă voi faceți aceste lucruri, nu veți fi tamponați sau nu vă veți tampona în traficul din sensul giratoriu. Vă salut și ne vedem în episodul următor.
Numai bine!